Vreau să-mi fac o tricicletă electrică 100% și pentru asta am cumpărat de la chinezi două controlere. Așa vin, când te uiți pe schemă nu înțelegi absolut nimic. Mai ales când a fost prima dată când am conectat un controler din ăsta, deoarece placa de hoverboard nu comandă motoarele astea de hoverboard cum își dorește clientul, ce-s făcut pe bază de senzor Hall cu aplicare, când te apleci pe hoverboard într-o parte, se învârte și așa mai departe. Merge în față, se învârte numai o roată. Bun. Am descoperit și cum se conectează. Dar înainte să povestim un pic, motoarele astea de hoverboard sunt niște motoare sincrone de curent continuu, fără perii, și ele se mai numesc și motoare cu comutație electrică, care folosesc aceste controlare pentru a comuta curenți de curent continuu pe bobinele din înfășurarea de pe stator, pentru a produce rotația motorului. Se alimentează cu baterii de curent continuu. Am reușit să descoper cum se conectează. După cum observați aici, sunt niște fire groase și niște fire subțiri. Odată luăm alimentarea. Alimentarea se face pe astea două fire, pozitivul și negativul. Pe acestea două. De obicei, culorile sunt roșu și negru. Motoarele astea fără perii se alimentează cu 3 faze care totdeauna au culorile astea, adică galben, verde și albastru. Nu vor fi alte culori și se leagă foarte simplu, după cum vedeți, și de la motor vine tot galben, albastru și verde. La fel ca și cum vine și de la controler. Pe urmă mai avem, o să găsiți între toate astea un calup de fire, respectiv 1, 2, 3, 4, 5, care au culorile roșu, galben, verde, albastru și negru. Astea merg la senzorii Hall al motorului. Astea aceștia, eu așa am făcut conexiunea, efectiv am tăiat, am prelungit cu mufa asta care a fost a hoverboardului și am făcut conexiunile exact pe culorile care sunt galbenul cu galben, albastru cu albastru, verde cu verde, roșu cu roșu și negru cu negru. Ce mai avem? Aceste tipuri de controlare totdeauna au un contact general, adică chiar dacă puneți bateria, dacă conectați bateria, ele nu vor porni până nu legați două fire între ele pe care să pune un întrerupător de contact general care poate fi pe ghidonul bicicletei sau oriunde. Astea le găsiți, la mine au fost roșu și portocaliu, care special făcute să se poată conecta, mamă, mufă, mamă, tată. Deci în situația în care e conectat, va porni, vă arăt imediat. Dacă nu sunt deconectate, chiar dacă conectați bateria, nu se întâmplă nimic, nu pornește nimica. Astea sunt pentru a da semnal la altceva, la alt controler sau tot felul de plăci care le mai aveți conectate pe acolo la bicicletă. Cu astea două fire albe, dacă se ne conectează între ele, se schimbă sensul de
în care în care se învârte roțile, o să vă arăt imediat. Accelerația se conectează verde, negru, roșu. Verde, negru, roșu. Aici vedeți verde, negru, roșu. Tot așa trebuie să găsiți și pe accelerație verde, negru, roșu. Asta mea din întâmplare e arsă și nu funcționează. Deci verde, negru, roșu e accelerația, se leagă tot așa 5 V, masa și semnalul. Mai avem aici un fir maro de obicei care se leagă la un afișaj, la un display pentru a contoriza numărul de kilometri, pentru alte treburi care le afișează, respectiv afișaj al bicicletei. Aceste două fire separate îs negru și albastru pentru frână, adică se conectează pe manetă de frână. Când se apasă, face contact între astea două și se oprește rotația motorului. Și astea trei, mai găsiți de obicei încă un conector cu 3 fire, sunt pentru viteza 1, 2 și 3, adică să nu țineți tot timpul accelerația la o anumită poziție, cuplați viteza 1, a 2 sau a 3 de la un întrerupător și se menține, puteți să lăsați accelerația că se menține turația respectivă pentru viteza 1, 2 și 3. O să facem și o probă. Deci contactul general. Decuplez contactul general, nu se va întâmpla nimic. Sau contactul de start. Cuplez bateria, am cuplat-o. Învârți de potențiometru, nu se întâmplă absolut nimic. Conectăm contactul general. Observați sensul de rotație, este spre stânga. O să conectez cele două fire albe care am zis că sunt pentru schimbarea sensului de rotație. Observați că s-a inversat sensul. Dacă menținem asta cuplat, tot timpul se va schimba în cealaltă poziție și în cealaltă poziție și mai departe. Revenim. Pentru a frâna, am zis că avem două fire, negru și albastru. O să fac un scurt între ele. Le șuntez. Să vedem ce se întâmplă. Fac scurtul. Observați că s-a oprit. Decuplez, se pornește. Cuplez, se oprește. Decuplez, se pornește. Eu acum o să încerc să mai leg și celălalt motor de hoverboard pentru a... Vreau să comand amândouă roțile cu două controlere diferite sau să văd dacă funcționează cu un singur controler. O să încerc imediat și să văd dacă merge la aceeași baterie. O să fac niște teste pe care o să vi le arăt și vouă și să vedem ce se întâmplă. Mulțumesc!